Ce faci, Oana? Veniți iarna? Ora 1, suntem deja în Inverness. E foarte frig. Eu sunt în continuare în pantaloni scurți. Mergem să vizităm pe aici. Prietenul ăsta al nostru și-a schimbat programul la lucru și s-au dat peste cap toate planurile, din păcate, dar asta e. Am lăsat mașina în parcare, deci, și hai să vedem ce e așa interesant cu orașul ăsta. Are ieșire la Marea Nordică, nu? Marea Nordului, de fapt, nu Marea Nordică. Hai să vedem ce găsim interesant. Să mergem să mâncăm ceva, că ne e cam foame. Tu ești ghidul de serviciu? E foarte frig și bate vântul tare de tot, așa că nu știu să auzi de pe GoPro, pentru că n-am microfonul. Dar eu sper că o să se înțeleagă ceva. Ce faci? Am mâncat prea mult. E burta plină? Să că ai dat-o jos acum la dealul ăsta de aici. M-a fost foarte greu. Ce, mâncarea sau dealul? Dealul, din cauza mâncării. De ce trebuie să vede turnul de la catedrală? S-ar putea să nu se poată vizita. De aici la un castelaș de care v-am zis mai devreme, după ce am mâncat, și acum căutam să vedem dacă putem să intrăm. Și nu cred. Da, vom vedea. O gerilă, ce faci? Mi-e mai bine. Păi ai soare. Nu mai bine. Ce mișto se vede încolo. Poză la poză? Păi tu filmezi, eu fac poză. A, de ce ai fugit? Nu n-am putea să thank you.
ora 3:30 am terminat cu plimbarea, că a început ploaia, exact când am venit la mașină. Și acum ne băgăm... Sper că te portează nimeni să-l bei. E bun, dar e nașa. Am abia o chestie, băutură de-asta cu magneziu. Se cheamă Oshi. Sparkling isotonic drink with orange flavor. Without preservative, adică n-are prezervative. Și da, ne băgăm la un film acum, Transformers, nu? Dacă avem noroc să nimerim ora. Și gata, vă lăsăm în mașină acum, ceau. Te-a plăcut filmul? Super, mega, ultra, giga. A plouat cât am fost noi înăuntru, de-a rupt. Pe referitor la film, nu vă spunem decât că e super, super tare. Merită văzut. Și atât, mergeți și vedeți-l. Mai ales pentru fanii Transformers. Da, mai ales dacă vă place seria Transformers, deci este genial. Din ce în ce mai bun. Da. Mergem și noi acasă acum. Și nu cred că mai facem nimic azi interesant, nu? Să mergem să bem niște bere, cel mai probabil, așa că... Da, nu vă prezentăm berea pe vlog, că o să zică lumea după aia că suntem alcoolici. Mergem acasă, mâine sperăm să mergem să vizităm niște lacuri dacă nu o să plouă. Și o să mergem un pic pe munte, așa, mă rog, pe dealuri. Vedem mâine, exact. Da. Și apoi o să ne pornim la drum pe noapte ca să ajungem dimineața, că Oana începe un training. Nu uitați să dați like dacă v-a plăcut acest clip, să dați share să-l vadă și prietenii voștri și subscribe, iar noi ne vedem mâine dimineață. Ciao, ciao. Am zis că nu mai filmăm, dar mai filmăm un pic, că trebuia să vă arate Oana iepurele. De ce am o cheiță pe ecran aici? N-am nici cea mai vagă idee. Auto exposure. Cum vrea el. Ok. Nu știu ce. Nu am văzut, fii atins eu ceva? Și acum să vă arătăm vânătorul de iepuri. Oana e... Ia uite-l, deja vine spre tine. Ia uite-l pe iepure. Uite-l pe vânătorul de iepure. Faci, băi, vânătorul de iepuri. Ce unde ești? Ce unde ești? Mă, te-ai speriat de camera? Gata, acum chiar vă zicem papa, ne vedem mâine, ceau!